Știai că există un singur ligament uitat care urcă pe gâtul tău și care, atunci când este blocat, forțează întreaga coloană vertebrală să funcționeze greșit? Acest ligament mic, dar puternic, se numește ligamentul nucal. Când devine rigid din cauza stresului sau a posturii proaste, întreaga ta coloană suferă. Privește cum o simplă tehnică de masaj poate schimba totul în câteva minute. Plasează degetele la baza craniului. Simți tensiunea acolo? Aceea este problema ta principală. Cu mișcări lente și controlate, masează de-a lungul acestui ligament. Folosește presiune fermă, dar blândă. Observă cum umerii încep să se relaxeze. Capul se întoarce natural în poziția corectă. Durerile de cap dispar ca prin magie. Acest ligament controlează întreaga curbură a coloanei tale. Când îl eliberezi, corpul tău își amintește cum să stea drept din nou. Repetă acest masaj zilnic timp de 5 minute. Vei vedea schimbări permanente în doar o săptămână. La Allison Therapy îți arătăm cum să îți vindeci corpul prin terapii profesionale și masaj terapeutic.